Oyster Bay Point. Actually, probably 2 miles north of Oyster Bay, the airport. San Francisco airport, it's right there somewhere. So we're about 2 or 3 miles north. Bun ăsta? Da. Lasă jos. Mica, mă, nu ziua. Is it the right size? Yeah. Rather, yeah. So this is how it looks. Bă, ăsta s-ar putea să fie Dani. Este? Da. Da, Ui. Ui. Ok, lasă-l jos. Nice, baby. Good job. Câți poți să fii?